Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou clip. Vreau să încep prin a vă ruga să lăsați un subscribe, căci peste 50% din persoanele care vizualizează aceste clipuri nu sunt abonate. De un like și un comment nici nu mai vorbesc. Evident, dacă vă place acest conținut, va fi un clip mai diferit ca și ultimele clipuri pe care le-am postat pe canal. Astăzi vorbim doar despre genuflexiune, regele exercițiilor la trenul inferior. De ce, Alex, zic trenul inferior? Căci piciorul este acesta. Când vorbim despre antrenamentul de picioare, vorbim de fapt despre coapse și fesier. Genuflexiunea este un exercițiu compus, însemnând că avem mai multe grupe musculare implicate în timpul mișcării. Pentru a înțelege mai bine care grupă musculară este lucrată, asociem mușchiul cu o mișcare. Căci prin absurd, atunci când facem flexia antebrațului pe braț sau extensia antebrațului pe braț, nu vom lucra gambă sau nu vom lucra piept sau spate, vom lucra biceps și triceps. Quadricepsul are următorii mușchi: vast lateral, vast medial, vast intermedial și drept femoral. Mișcările pe care le face sunt înclinația pe față a pelvisului, flexia șoldului și extensia genunchiului. Femoralul are următorii mușchi: biceps femoral lung și scurt, semitendinos și semimembranos. Mișcările pe care le face sunt extensia șoldului, extensia spatelui cu genunchiul drept și flexia genunchiului. Mușchii fesieri sunt fesier mic, fesier mijlociu și fesier mare. Mișcările pe care le face fesierul sunt extensia șoldului cu coapsa fixată, rotație externă și înclinație pe spate a pelvisului. Ați văzut reclamele alea cu acum că au plecat bărbații, este timpul să vorbim despre sănătatea vaginală. Acum că a plecat toată lumea după atâtea cuvinte din limbajul de specialitate, este timpul să vorbim despre genuflexiunea propriu-zisă. Dacă nu știi să faci genuflexiune, cel mai bun exercițiu pentru a învăța este genuflexiunea cu kettlebell-ul. Vom ține kettlebell-ul în fața noastră și lipită de piept. Vom vedea imediat cum se execută. Toate mișcările, în general, încep de jos, însemnând că începe de la talpă și mergem în sus. Trebuie să avem vârfurile ieșite puțin în afară ca să putem face rotația externă din șold. Care este poziția? Ei bine, o talpă la ora 11 și o talpă la ora 1. Cât de depărtat vom pune talpile este relativă pentru toată lumea. În general, dacă avem un femur mai lung, vom avea poziția tălpilor mai depărtată, și dacă avem un femur mai scurt, poziția tălpilor va fi mai apropiată. Dacă ai un femur lung și începi să-ți faci genuflexiunea cu picioarele mai apropiate, vei observa că toată tensiunea va radia către lombar. Pe lângă poziția tălpilor, e important cu ce pantofi facem genuflexiunea. Nu vom face genuflexiunea cu pantofi de alergat cu spumă groasă. La exercițiile astea de forță, genuflexiune și îndreptări, este important să fim cât mai aproape de sol, deoarece în momentul în care punem talpa pe sol, avem 3 puncte de sprijin: degetul mare, degetul mic și călcâiul, și trebuie să ne imaginăm că vrem să gripăm solul în felul acesta cu degetele în timp ce facem mișcarea. Cu cât ești mai departe de sol, cu atâta va fi mișcarea mai imbalansată. Iar dacă mobilitatea ta la gleznă te trage în spate să faci genuflexiune, poate ar trebui să investești într-o pereche de pantofi de genuflexiune. Sunt o grămadă de modele. Eu personal am o pereche de pantofi de geno de la Adidas. Cred că au fost undeva la 350 de lei, dar sunt și pantofi de la Nike, Romaleos, cred că se numesc, care sunt și 1000 de lei. Și da, nu este ok să faci cu discuri sub călcâi, căci nu vei fi stabil și dacă nu ești stabil, nu poți să ai forță maximă. Vei avea forță mai mare în momentul în care ai stabilitate. Asta la fiecare exercițiu. Care este poziția bării pe spate? Ei bine, avem două tipuri de genuflexiune. Avem high bar și low bar. La high bar, bara vine deasupra trapezului și la low bar vine sub trapez. În momentul în care facem high bar vom avea o flexie mai mare la genunchi, când facem low bar vom avea o flexie mai mare la șold. Nu este una mai bună decât cealaltă. În general, persoanele care au un femur mai lung
vor face mai mult low bar decât high bar. Dacă vrei o activare mai bună a quadricepsului, evident că este mai optim să faci high bar. Bara are o traiectorie perfect dreaptă. Atunci când punem bara pe spate, când ne lăsăm jos, trebuie să fim pe linie cu mijlocul tălpii. Alt lucru foarte important care leagă trenul inferior cu trenul superior este abdomenul. Ce facem cu abdomenul? Abdomenul trebuie să fie contractat, dar nu contractat ca și atunci când ne facem poze pe Instagram sau pe Facebook sau unde vă faceți poze. Trebuie să-ți imaginezi că abdomenul este ca un butoi, ca și o doză de Pepsi. Strângi pe abdomen și împingi în exterior. Nu strângi pe abdomen și sugi stomacul, ca la pozele de pe Instagram, cum am zis. Începem genuflexiune cu kettlebell-ul. Picioarele cum ne place, că nu există o poziție corectă a picioarelor. Kettlebell-ul aproape de corp. Genunchii ies pe linia tălpii în momentul în care facem mișcarea. Aceasta este genuflexiunea. Din lateral, pelvisul vine pe spate puțin, stăm upright, încordăm spatele, nu vrem să fim moi în momentul în care facem genuflexiunea. Este o mișcare compusă și de asemenea este o mișcare full body. Tot corpul este activat în momentul în care facem genuflexiunea. Bun. Voi ține kettlebell-ul puțin mai în spate când stă microfonul ăsta, dar trebuie să țineți kettlebell-ul cât de aproape de corp. Jups. Jups. Cât de depărtată trebuie să fie priza pe bară? Ei bine, dacă ai o mobilitate mai bună la umeri, atunci vei putea să ai o priză mai apropiată. Dacă nu ai o mobilitate bună, vei avea priză mai depărtată. Nu are foarte mare relevanță, contează să fii tight, să fie spatele încordat în momentul în care faci mișcarea. De fiecare dată când începem o genuflexiune, ne dezvoltăm o rutină. Aceeași rutină o să facem de fiecare dată când începem genuflexiunea. Rutina mea arată ceva de genul. Îmi așez talpa perfect sub bară, m-am lăsat pe spate, mă frustrează atunci când se pune lumea așa. Bă, puteți să vă lăsați pur și simplu pe spate, m-ați așezat, facem o semi-genuflexiune, cât mai puțin pași în momentul în care dăm rec la bară, jump. N-am uitat dacă vârfurile sunt pe linie și tight pe spate, coatele nu vreau să fie foarte pe față, nici foarte pe spate și treaba asta cu mișcatul coatelor este relativă. Aș zice că în momentul în care faci genuflexiunea pe partea pozitivă, poți să ridici puțin coatele, dar nu exagerat și în niciun caz să nu meargă coatele pe față. Tightness-ul vine de aici. Voi face câteva repetări ca să mă încălzesc, căci mă simt un pic cam tight. Sunt dezechilibrat în poziția asta și trebuie să mă pun sub bară ca să fie un echilibru. Jups. Cât mai puțin pași. Bam. E bine. Asta e high bar-ul. Bun. Și dacă vrem să facem low bar, mișcarea va arăta în felul următor. Priza trebuie să fie mai depărtată. La fel și picioarele. Aici va veni bara, nu aici, ca la genuflexiune. Jups. Bam. Când mai puțin pași în spate. Privirea, ce facem cu ea? Că mi-am mai amintit în momentul în care ținem privirea în jos. Trebuie să ne uităm în față, căci altfel se rotunjește upper back-ul și
nu va mai fi spatele neutru sau drept și fixăm privirea în față undeva și o ținem acolo pe toată durata mișcării. Bun. N-am mai făcut low bar de 3 ani, cred că. Așa că, dacă este urâtă mișcarea, îmi cer scuze. High bar. Bam. Și low bar. Bam. În momentul în care facem mișcarea, nu vom sta în extensie lombară maximă, în felul acesta, că ne rupem spatele și nu putem activa abdomenul. Pelvisul vine înclinat puțin pe spate, ca să putem activa abdomenul. Respirația este în felul următor. Luăm aer sus, strângem pe abdomen în timp ce îl împingem în afară ca și un butoi. Când am început să împingem în sus, să zicem după mijlocul mișcării sau la final, expirăm aerul, după aia reset. Un lucru pe care am uitat să-l menționez este rotația asta externă din șold. În momentul în care facem rotația externă, împingem din talpă, trebuie să împingem puțin mai mult din partea asta exterioară, mai mult din călcâi și din partea exterioară a tălpii. Trebuie să ne imaginăm că avem o foaie de hârtie sub tălpi și vrem să rupem foaia de hârtie pe mijloc în timp ce facem mișcarea. Deci, rotația asta externă din șold, în timp ce genunchiul este pe linie cu talpa. Și poziția asta a genunchiului în relație cu talpa este relativă, dar dacă ești începător, genunchiul pe linia tălpii, rotație externă, rupem foaia de hârtie pe mijloc și cam asta este. Hai să facem câteva serii de lucru. Am zis, serie de lucru, așa ideea este premergătoare. Asta fiind spuse, nu este un clip cu antrenament complet. Dacă vreți să vedeți antrenamente complete, intrați pe canal și găsiți acolo. Dacă v-a plăcut acest clip, lăsați un like, un subscribe și un coment și ne vedem data viitoare.